Vă salut cu pacea Domnului și vă spun un bun venit într-o nouă călătorie în studiul minunat al Sfintelor Scripturi, contra curentului. Doar vâslind stăruitor cu toată puterea, poți înaintea împotriva curentului. La fântâna lui Iacov. Textul de memorat îl găsim în Ioan, capitolul 4, cu versetele 13 și 14. Oricui bea din apa aceasta, îi va fi iarăși sete, dar oricui va bea din apa pe care i-o voi da eu, în viac nu-i va fi sete. Ba încă, apa pe care i-o voi da eu se va preface în el într-un izvor de apă care va țâșni în viață veșnică. Ioan Botezătorul a fost pentru o perioadă cel mai popular om din Palestina. Mii de oameni se îngheseau să-l audă vorbind și să fie botezați de el. Numai că popularitatea este foarte instabilă, astfel că acum poți avea parte de ea, pentru ca imediat să o pierzi. După ce Iisus și-a început misiunea, mulțimile care îl căutau pe Ioan s-au micșorat rapid. Ce ar trebui să facem când cineva devine mai popular decât suntem noi? În cer, Lucifer a devenit gelos pe Iisus. Împăratul Saul a devenit gelos pe David. Ioan însă s-a bucurat de popularitatea lui Iisus, chiar dacă aceasta însemna ca el să rămână în umbră. Pentru a evita orice neînțelegere, Iisus s-a retras discret în Galileea. Domnul a aflat că fariseii au auzit că el face și botează mai mulți ucenici decât Ioan. Atunci a părăsit Iudeea și s-a întors în Galileea. Ioan 4, cu versetele 1 la 3. Pentru a evita pe samaritenii pe care îi urau, evreii urmau în general un traseu mult mai lung, care înconjura Samaria, dar Iisus a ales traseul cel mai direct, o călătorie de aproximativ 70 de mile. Drumul lui trecea prin Sihar, un loc plin de istorie sacră, aflat la poalele muntelui Ebal, muntele blestemelor, și dincolo de valea de lângă muntele Garizim, muntele binecuvântărilor, unde puteau fi văzute ruinele vechiului templu samaritean. În Vechiul Testament, Sihar era numit Sihem. Este locul unde se afla fântâna lui Iacov, o fântână săpată în stâncă, despre care se crede că avea o adâncime de aproximativ 40 de metri și era căptușită cu un zid de piatră. După ce și-au croit drum printr-o regiune montană, ucenicii și Iisus au sosit la Sihar în jurul prânzului. Iisus, fiind însetat și obosit, s-a oprit să se odihnească la fântâna lui Iacov, în timp ce ucenicii s-au dus într-un sat din apropiere ca să cumpere de mâncare. În timp ce Iisus aștepta de fântână, s-a apropiat o femeie samariteană cu un vas pentru apă, cu toate că l-a văzut pe Iisus, l-a ignorat, deoarece era evident că era evreu. Pentru ea, să plece în fiecare zi de acasă până la fântână cu un vas pentru apă, să lege funia în jurul vasului pentru a-l putea lăsa în fântână până la nivelul apei, să umple vasul cu apă și apoi să-l tragă în sus, să scoată funia din jurul vasului și apoi să-l care cu grijă acasă, era o sarcină dificilă care îi lua mult timp. Iisus s-a oferit bucuros să o ajute cu această muncă, dar el știa că ea ar fi fost neîncrezătoare față de un astfel de gest și i-ar fi respins oferta. Căutând o cale spre inima ei, el i-a cerut o favoare: să-i dea să bea apă. Cererea dezvăluia încredere, iar încercarea naște încredere. Pentru evrei era un punct de mândrie să nu ceară niciodată vreo favoare unui samaritan, așa că femeia i-a răspuns surprinsă lui Hristos: cum? Tu, iudeu, ceri să bei de la mine, femeie samariteană? Ioan 4:9. Această întrebare i-a oferit lui Iisus o modalitate de a-i oferi femeii darul vieții veșnice și a profitat de ocazie ca să-i spună: dacă ai fi cunoscut tu darul lui Dumnezeu și cine este cel ce-ți zice dă-mi să beau, tu singură ai fi cerut să bei și el ți-ar fi dat apă vie. Versetul 10. Cum expresia darul lui Dumnezeu era o expresie pentru apă, Iisus îi transmitea: dacă ai cunoaște cu adevărat apa și ai ști cine sunt eu, tu mi-ai cere mie, iar eu ți-aș da apa vie. Fiind atent și respectuos în întâlnirile cu alții, Iisus i-a dat o ocazie să-i ceară apă vie și a așteptat răspunsul ei. Această femeie considera apa din fântâna lui Iacov ca fiind cea mai curată și mai gustoasă din Palestina. Nici nu-și putea imagina o apă mai bună decât aceea. Și atunci, despre ce apă vorbea străinul acesta?
Strânindu-i curiozitatea, i-a întrebat: Doamne, n-ai cu ce să scoți apă și fântâna este adâncă. De unde ai putea să ai dar această apă vie? Ești oare mai mare decât părintele nostru Iacov, care ne-a dat fântâna aceasta și a băut din ea el însuși și feciorii lui și vitele lui? Ioan 4 cu 11 și 12. Era nevoie de un mare efort pentru a scoate puțină apă din fântâna lui Iacov. Iisus a pus în contrast această apă cu apa vieții lui, care avea să țâșnească singură, afară, ca un torent. O fântână care curge veșnic din interior, oricui bea din apa aceasta, îi va fi iarăși sete. Dar oricui va bea din apa pe care i-o voi da eu, în viac nu-i va fi sete. Pancă apa pe care i-o voi da eu se va preface în el într-un izvor de apă care va țâșni în viața veșnică. Versetele 13 și 14. Femeia a ascultat cu atenție cuvintele lui Iisus. Chiar dacă nu putea să le înțeleagă în întregime, ea a acceptat oferta exclamând: Doamne, dă-mi această apă ca să nu mai fie sete și să nu mai vin până aici să scot. Versetul 15. Să ne oprim un moment ca să ne gândim la cât de atent a fost Iisus să evite până și aparența indecenței. Spionii erau constant pe urma lui, căutând orice ar putea fi folosit ca să răspândească zvonuri de scandal. În timp ce Iisus a fost dispus să discute cu Nicodim într-un loc retras în timpul nopții, el a vorbit cu femeia la fântână în miezul zilei, într-un loc foarte deschis și public. El i-a spus: du-te, te cheamă pe bărbatul tău și vino aici. Versetul 16. El nu va oferi limbilor bârfitoare nicio ocazie să vorbească despre faptul că a vizitat-o pe femeie într-un loc retras. Iisus căuta să ajungă la familia nevoiașă, nu doar de soție sau mamă. Apa pe care o oferea Iisus nu era doar pentru ea, trebuia să izvorească din ea și să ude viețile tuturor celor din jurul ei. Pavel a vorbit despre această apă astfel: bărbaților, iubiți-vă nevestele cum a iubit și Hristos biserica și s-a dat pe sine pentru ea ca să o sfințească, după ce a curățit-o prin botezul cu apă prin cuvânt, Efeseni 5:25-26. Încercând să evite orice discuție despre bărbații din viața ei, femeia samariteană i-a spus lui Iisus adevărul pe jumătate: n-am bărbat. Privind-o cu bunătate, Iisus a fost de acord cu declarația ei: bine ai zis că n-ai bărbat, pentru că 5 bărbați ai avut și acela pe care îl ai acum nu ți este bărbat. Aici ai spus adevărul. Ioan 4 cu 17 și 18. Apa vie își începea deja lucrarea de purificare în viața ei. Rușinată, dar uluită și convinsă de greșelile ei de dezvăluirea blândă a străinului, a căutat să schimbe subiectul, vorbind despre o dezbatere religioasă răspândită între iudei și samariteni. Domnule, spuse ea, văd că ești proroc. Părinții noștri s-au închinat pe muntele acesta și voi ziceți că în Ierusalim este locul unde trebuie să se închine oamenii. Versetele 19 și 20. Religia acestei femei era o religie a tradiției. Ea venera ceea ce o învățaseră părinții ei. Iisus însă voia ca ea să-și ridice privirea mai sus de oameni, îndreptându-o spre profeția care atunci se împlinea. El i-a prezentat plin de tact importanța închinării adevărate. Dar vine ceasul și acum a și venit, când închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în duc și în adevăr, fiindcă astfel de închinător dorește și Tatăl. Dumnezeu este Duh și cine se închină Lui trebuie să-i se închine în duc și în adevăr. Versetul 23 și 24. Câți nu ar fi trecut indiferenți pe lângă femeia aceasta? Ea l-a ignorat pe Iisus, iar el ar fi putut să o ignore la rândul. El nu l-a căutat pe el, dar el a căutat-o pe ea. Această femeie samariteană trăia o viață de păcat. Cu toate acestea, în ciuda cicatricelor rămase în urma numeroaselor decizii greșite și a relațiilor distruse, ea rămăsese sensibilă la lucrurile spirituale. Chiar dacă avea cunoștințe doar la nivelul unui copil despre Mesia, care urma să vină, ea păstra o credință ca de copil în acel Mesia. Cerul va fi umplut cu astfel de oameni când va distruși. Exprimându-și credința, ea a spus gânditoare: știu care să vină Mesia, când va veni el, are să ne spună toate lucrurile. Ioan 4:25. Eu, cel care vorbesc cu tine, sunt acela, i-a zis Iisus direct, versetul 26. Această femeie samariteană a priceput cu ușurință ceea ce rabinii învățați și inteligenți nu
înțeleseseră. Ceea ce Iisus avea să spună mai târziu era adevărat pentru această femeie. În ceasul acela, Iisus s-a bucurat în Duhul Sfânt și a zis: Tată, Doamne al cerului și al pământului, te laud pentru că ai ascuns aceste lucruri de cei înțelepți și pricepuți și le-ai descoperit pruncilor. Da, Tată, fiindcă așa ai găsit cu cale tu. Luca 10, 21. Încântată să descopere că mult așteptatul Mesia se găsea chiar la fântâna lui Iacov, femeia s-a grăbit să alerge în cetate și, plină de încântare, a căutat să-i aducă și pe alții la Iisus. Ea băuse din apa vie și nu o putea reține în timp ce se revărsa din ea. Fiind atât de mulțumită de apa vie, uitase de vasul umplut cu apă la fântâna lui Iacov. Ea i-a chemat imediat pe toți cu care s-au întâlnit: Veniți, de vedeți un om care mi-a spus tot ce am făcut. Nu cumva este acesta Hristosul? Ioan 4,29. Femeia a căutat să-și aducă la Iisus toate cunoștințele și toți prietenii. Abordarea a fost eficientă. Samaritenii îl așteptau pe Mesia care să le spună toate lucrurile. Acum, femeia i-a invitat să cerceteze ei înșiși dacă nu cumva Iisus era Mesia. Ei au ieșit din cetate și veneau spre el. Versetul 30. Ce încântare a simțit Iisus să o vadă pe această femeie eliberată din strânsoarea lui Satana. Ea, care fusese trădată și dezamăgită de bărbați, acum găsea siguranță și vindecare în Iisus. Ea a fost schimbată și putea da mărturie despre diferența pe care o poate face o mică discuție cu Iisus până și în cea mai degradată și mai umilită viață. Mărturia ei a făcut o puternică impresie în cetate, căci mulți samariteni din cetatea aceea au crezut în Iisus din pricina mărturiei femeii care zicea: Mi-a spus tot ce am făcut. Versetul 39. Numai că o mică discuție nu a fost destul. Când au venit samaritenii la el, l-au rugat să rămână la ei și el a rămas acolo 2 zile. Mult mai mulți au crezut în el din pricina cuvintelor lui și ziceau femeii: Acum nu mai credem din pricina spuselor tale, ci din pricina că l-am auzit noi înșine și știm că acesta este în adevăr Hristosul Mântuitorul Lumii. Versetele 40 și 42. Acești samariteni au descoperit cel mai important adevăr. Salvarea lui Hristos este pentru toți oamenii. Tu ai avut o mică discuție cu Iisus? Crezi datorită mărturiei altora sau l-ai auzit chiar tu adresându-se inimii tale? Poți da mărturie din experiența personală despre puterea lui Iisus de a elibera din sclavia păcatului? Poți avea o astfel de mărturie dacă încă nu o ai? De ce nu vorbești cu Iisus despre nevoia ta chiar acum? Fiți binecuvântați! O întâlnire minunată cu Iisus, Domnul cu voi!